Mergând pe logica asta, inversă, absolut toți cei de aici au aceeași șansă, să facă teatru, să facă carieră, să ajungă ceva. Asta e vestea bună. Vestea proastă e că sunteți complet singur. Trebuie să o figure out singur. Feriți-vă de sfatul care îi dați. Sună absurd să ziceți de asta exact aici, în contextul ăsta. Dar știi că m-au invitat acum o lună să vorbesc aici. Primul impuls era să zic nu. De fapt, nu am zis în toți anii ăștia la toate invitațiile care presupuneau eu să zic ceva în fața unui auditor de oameni tineri. În special invitații care erau din partea universităților. Dar mi-am dat seama că, de fapt, n-am nimic de zis, n-am niciun sfat să dau. Știi că aș putea să dau 1000 de sfaturi, dar, de fapt, pe bune, eu nu știu dacă sfatul meu nu e o, cum să zic, o mamă prăvită. Omul ăla s-ar putea care să mă creadă, s-ar putea să ajungă pocala iurea. Adică, de atare am dezvoltat un fel de fobie vis-a-vis de sfaturi. Un fel de agresiune față de oameni care dau sfaturi. Deci, în fel de astea eram tentat și am fost luat în putere să zic nu în fața unei idei de lecture, eu lecture pe cineva. Dar apoi m-am gândit că totuși ar fi ceva de zis, exact în public, cu 16, 18, 13, 14 ani, care e la început, care a întâlnit glazat, care urmează să se întâmple. Să vin să-i spun de fapt că în următorii câți ani de viață veți avea, spuneți enorm de multe ori nu. Nu ascultați și nu urmați faptul. Accesați informația din exterior și dați-vă singur un soi de concluzie. Fiți obsedați de handicatul undeva. Lucrați cu ele. Nu lucrați cu talentele voastre. În artă, talentul nu dă ceva interesant.